Era prima zi de școală când a început povestea mea. Și aceasta a fost prezentarea mea. Dar, doamnă Granger, eu tot nu am înțeles de unde apar cuvintele din dicționar. De ce este interesant? Vezi că ți-a picat? Prinde. Ce? O să vezi. Fii obrază, e clasă de pe noi să vorbim. Nici un loc care este Fii obrază de clasă de pe noi să vorbim. Bine ați venit la prima zi de detenție. Bună ziua, m-ați chemat? Bună, Nicolas, da. Nicolas, te rog foarte frumos să încetezi toată hărmărea asta cu acest cuvânt prim. Este o mare, mare pierdere de timp și nu are absolut niciun sens. Dar pentru mine are sens, doamnă Granger. Atunci te voi ruga să semnezi această scrisoare. O să o primești și o vei putea citi atunci când o să termini într-adevăr această poveste. De azi înainte nu voi mai folosi niciodată cuvântul fix. Voi folosi în schimb cuvântul prinde și voi face tot ce stă în puterile mele pentru ca și alții să-l folosească. Am auzit acest cuvânt frumos și de aceea vreau să schimb o serie de produse pe această temă, dar am nevoie de semnătura unui editor al copilului pentru a nu călca drepturile de autor. Aici ne-am dat seama că am reușit. Promisiunea noastră și la bun sfârșit. Trei, doi, unu și. Unu și. Doamna Granger, aveți atât de multe... 3, 2, 1, acțiune! Înainte de asta, trebuie să ne încălzim. Mi-a scris Luca. Nu contează.